Încerc să fac platina tuturor jocurilor din librăria mea de pe PlayStation, iar dacă nu reușesc până la sfârșitul lumii, pierd Zarul și CD-uri, două cruci, pozalunii cu guță și alte suveniruri. Salutare și bine v-am găsit la un nou clip, puțin mai lung de data asta pentru că și joc ceva cu poveste spre deosebire de ultimele clipuri. Să spuneți în comentarii dacă vă place mai mult tipul ăsta de clip, unde intru mai mult în poveste, sau dacă preferați să fie mai scurt și cu mai multe mimuri. Astăzi ne jucăm un joc ceva mai recent și facem a 19-a platină și anume... Sus pe viață are 33 de trofee, incluzând platina, dar 8 dintre ele sunt missable, adică dacă le ratăm trebuie să jucăm povestea de la început. Jocul are o dificultate de 3 din 10 și ar trebui să ne ia cam 15 ore pentru platină, conform ghidului, și asta ar fi fost adevărat dacă nu ar fi trebuit să resetez checkpoint-uri fără număr pentru ultimul trofeu. Povestea începe cu un tutorial prezentat de o voce foarte cunoscută, Pe tine te știu de undeva. Tu nu ești puiul? pe care o puteți recunoaște din Rick and Morty. Aceasta ne prezintă controlele într-un joc video, lucru care îmi prinde bine pentru că nu am mai jucat un FPS sau joc împușcături, cum vrei tu să-i zici, cu un controller de pe 22 februarie 2022. Visul persoanelor cu OCD această dată. Tutorialul este întrerupt de sora protagonistului, Lizzie, care ne spune că părinții sunt plecați și vrea să dea o petrecere. Fericită, trage linie ca mutu și ne spune că părinții sunt supărați că nu am coborât să ne luăm la revedere. Imediat ce ieșim din casă pentru a lua chestii pentru petrecere, apar peste drum niște extraterestri ce prind un bătrân și îl suc de viață mai ceva ca nevastă sa. Cel care pare că le prezintă locul este împușcat de colegii lui care pleacă, iar din buzunarul lui se aude o altă voce cunoscută, cea lui Morty sau mă rog, Kenny cum se numește aici. De acolo scoatem o armă care ne scuipă în față pentru a putea să înțelegem orice limbă extraterestră, iar cu ea începem să împușcăm cu mulți invadatorii pentru a le lua warp drive-ul și a scăpa de pe planetă. Când ajungem acasă, Liz a bătut un inamic și a început și ea să înțeleagă alte limbi decât cele din capul ei. Conectăm aparatul la cuptorul cu microunde, iar noi, împreună cu casa, suntem transformați în Blim City, locul care ne va servi drept bază pentru marea majoritate a jocului. După ce întrebăm câteva persoane, îl găsim pe Jean, Eugen, nu Jean din League of Legends, boschetărim pe o bancă și ne spune că ne ajută cu echipament, dar dacă ne dăm logout de la viață, el ne va lua casa. Ceea ce el nu știe este că noi am fost antrenați de Irina Login, care cânta neîncetat pe televizorul bunicii în copilărie. Fetițo, te-aș întreba unde e Târgoviștea. Ne punem costumul lui Eugen și observăm că ne apar tot felul de reclame pentru că el a amanetat licența costumului. Acesta ne trimite la magazin să luăm înapoi licența, iar după ce o activăm, ne apare interfața, dar și prima alegere grea a jocului. Să păstrăm AI-ul costumului sau să-l menținem activ? Când ne întoarcem acasă, vedem că Gina a instalat un portal și pentru puțin antrenament și a găsit cuțitul, ne trimite către prima țintă, Nine Torg, aflată în mahalalele orașului în care ne aflăm. Pentru a ajunge acolo, trebuie să alegem care poartă e mai arătoasă, iar pentru că cea albastră avea o personalitate de rahat, am ales-o pe cea roșie. Pe drum ne oprește ceva copil care ne tot spune carne proaspătă, ne împinge și nu ne lasă să trecem. Kenny nu vrea să-l împușcăm, dar pentru că asta ne dă primul trofeu missable, am insistat și am primit trofeul Fallout Doesn't Let You Do This. Imediat după, dăm de mama acestuia, care ne spune că de fapt ei sunt o specie care îmbătrânește foarte greu și că de fapt fisul are vreo 30 ceva de ani și că se bucură că nu mai e pentru că era o mizerie la fel ca și taică-su. Mergând mai departe, dăm de niște inamici, iar tot înaintăm printre ei, Kenny ne spune despre abilitatea lui specială. Cu ea putem mișca anumite platforme, dar o putem folosi și pe inamici pentru a-i arunca în aer, iar dacă tragem de 5 ori în 1, primim următorul trofeu. Imediat după, ne dăm drept cumpărătorul lui Knifey, cea mai folositoare armă pe care o vom avea, pentru că ea ne ajută să traversăm mai ușor locațiile din hartă și să deschidem cufere. Îl testăm pe cei care încearcă să ne-l vândă și primim trofeul Bring a Knife to a Gunfight. Continuăm drumul către prima țintă și descoperim că aceasta este o clonă care ține captiv o altă clonă pentru a conduce zona rău famată a Blim City. După ce o învingem pe Nine Torg, din prima aș vrea să adaug, primim trofeul First Bounty Down și mergem spre casă. Ajunge acasă, lui Eugen nu-i vine să creadă că am supraviețuit, iar Knifey ne cere să-l îmbrățișeze pe acesta, lucru care ne aduce un alt trofeu și care îl face pe Jean să țipe la noi că apăsăm toate butoanele ce ne apar pe interfață. După ce cumpărăm niște upgrade-uri pentru costum, luăm și o tobă pe care o dăm unui copil cu față de cur,
literalmente, pentru a putea face un alt trofeu Missable. Ne întoarcem acasă, iar Jean ne oferă opțiunea de a merge după două recompense, Douglas și Krubis, dar pentru următorul trofeu Missable, Gunning for Your Job, trebuie să alegem să mergem după Douglas prima oară și să-i luăm arma. Trecem prin portal și ajungem pe Arrakis, sau cum se numește în jocul ăsta, în adâncul căruia se ascunde un întreg oraș și baza de antrenament a cartelului G3, facțiunea inamică din joc. Ne deghizăm într-un recrut, nu o să zic cum, dar vă arăt. Oh my god, the smell! Oh my god, I'm gonna fucking throw up! Și trecem printr-o serie de antrenamente, iar între probe dăm peste o caracatiță numită Mr. Guppy, care ne cere ajutorul pentru a-și salva familia. Pentru că suntem niște oameni buni, îl ajutăm, dar ajunși la ultima ușă ne dăm seama că, de fapt, Mr. Guppy era Douglas. O curva! O chestie pe care am descoperit-o în timp ce scriam scriptul pentru videoul ăsta este că dacă aș fi ales să merg după Krubis prima dată și aș fi luat arma, aceasta și-ar fi dat seama cine era cu adevărat Mr. Guppy și am fi scăpat de el înainte să ajungă la costumul lui, dar ar fi trebuit să ne batem cu costumul. În fine, după lupta cu Douglas, primim trofeul pentru că l-am învins și unul pentru că i-am luat arma pe Sweezy, care e o armă automată ce trage cu cristale, iar abilitatea ei specială este că poate trage cu un balon care încetinește timpul. Ne întoarcem acasă, iar Jean și Liz sunt foarte impresionați de faptul că am eliminat un ofițer G3. După ce ne felicită, Liz ne spune că a început să iasă cu ceva extraterestru, dar Jean nu e de acord cu asta. După ce am cumpărat câteva upgrade-uri și am văzut că copilul beșină cântă în fața unei mulțimi, am mers după următorul bounty. Pe noua planetă descoperită, care este acoperită de o junglă, există ceva gândași foarte enervanți pe lângă inamicii obișnuiți, dar aici mai trăiesc și ceva ursuleți care lucrează ca sluși pentru Krubis. Dar unde suntem? În junglă? Coborâm într-o mină și aici dăm de un birou unde lucrează niște ursuleți, iar pentru că o avem pe Sweezy, spunem că noi suntem noi șefi. După ce le dăm câteva ordine, îi punem să se bată între ei, dar aceștia refuză, însă noi primim următorul trofeu Missable, Gunning for Your Job. Plecăm din birou și îi găsim coordonatele lui Krubis, dar pentru a ajunge la el trebuie să facem rost de un warp disk de la Cel ales. care este ceva ursuleț venerat de ceilalți ursuleți. Îl salvăm și începem lupta cu bossul, iar în timpul ei primim trofeul I Scream You Scream pentru 20 de headshot-uri contra celor mai slabi inamici, iar după ce îi batem primim un alt trofeu și îi luăm arma. Această armă este numită Gas, care e un fel de shotgun, iar abilitatea specială a acestuia este să tragă cu discuri pe care le putem folosi contra inimicilor, dar și pentru a ajunge în locuri ce nu erau accesibile până acum. Când ajungem acasă, Jean ne arată la televizor că primarul orașului vrea să vorbească cu noi. Ne întâlnim cu acesta la primăria din Băicoi, unde ne cere ajutorul și ne dă o unealtă pentru a salva oamenii captivi pe care îi găsim, pentru că oamenii sunt folosiți de extraterestri pe post de mentosane. Același tip de mentosane pe care le lua dragonul prin... Acasă, Eugen ne spune să mergem la Amanet să cumpărăm un jetpack, iar pe drum ne întâlnim cu un extraterestru dubios pe nume Stan, de la care trebuie să luăm un borcan de, să zicem, maioneză, pe care, dacă o ținem până la sfârșitul jocului, primim un trofeu. Cumpărăm jetpack-ul de la Amanet, iar în drum spre casă dăm de tatăl copilului Bucă, care ne spune că acesta a plecat la ceva emisiune. Când ajungem acasă, zeii norocului, bulanului și al talentului ne binecuvântează cu unul dintre cele mai RNG trofee din joc, pentru care ar fi trebuit să stăm să ne uităm la TV la ceva reclamă enervantă timp de vreo 8 minute, reclamă ce apare la TV aleatoriu, dar, spre norocul nostru, asta a rulat pe fundal în timp ce vorbeam cu Jean și Liz despre iubitul acesteia. După aceea am ales să merg după Dr. Giblets, dar întâi a trebuit să aflu unde se ascunde. Costumul a activat modul detectiv și am interogat câteva persoane prin oraș, iar acesta ne-a dat note după fiecare conversație. Apoi am mers într-o nouă parte a Slums, zona subterană a Blimp City, pentru a afla mai multe informații de la angajații unui nou magazin care se numește ca și jocul. Welcome to High on Life Store number 7923. Roll credits. Din nefericire nu reușim să aflăm nimic de la angajați, însă când vrem să ieșim suntem abordați de doi tipi despre care aflăm ulterior că sunt fiii primarului. După ce ieșim din magazin vedem că cineva a fost rivit de mulțime și îi luăm cizmele magnetice. Cei doi tipi de mai devreme ne așteaptă acasă, așa că mergem să vorbim cu primarul, iar el ne spune că Dr. Giblets se află pe planeta Junglă.
După ceva muncă de detectiv, îi găsim laboratorul, loc în care găsim tot felul de indicii legate de experimente pe oameni, dar și pe cel mai puternic Gatlian, specia de arme vorbitoare care ne ajută pe parcursul jocului. Când dăm de răul doctor, acesta se sperie, cade, își sparge casca și își dă logout. Asta declanșează o capcană și cădem în arena unde trebuie să ne batem cu mai multe valuri de inamici. După ce scăpăm, luăm Gatlianul găsit mai devreme și mergem la Jean să repare, iar acasă dăm de Liz și de noul ei iubit, despre care decidem că nu e de încredere și îl dăm afară. Următoarea misiune este să-i vânăm pe frații Brothers. Nu pe ăștia, cel puțin nu acum. Ne luptăm cu cei 3 frați unul câte unul, dar ei tot scapă, însă pe drum găsim următoarea armă, pe Creature, care trage cu niște mini-omuleți, iar abilitatea lui specială este că trage cu un omuleț care poate controla inamicii. După ce străbate în jungla și nenumărate laboratoare, obstacole și inamici, dăm de cei 3 frați cu care ne batem în același timp, iar după ce îi învingem primim trofeul Who's the Boss. Când ajungem acasă, aflăm că Liz a dispărut, iar Kenny ne roagă să lăsăm restul armelor acasă pentru a ne spune ceva important. Înainte să mergem să o căutăm prin slums, aflăm soarta copilului Fese. Acesta apare la televizor cântând la tobele ce i le-am cumpărat și primim următorul trofeu Missable, A Starfish is Born. Revenind, în slums, Kenny ne roagă să ne oprim la un restaurant pentru a ne spune că el a fost de fapt de vină pentru exterminarea accidentală a gatlienilor. După această mărturisire, o vedem pe geam pe Liz, care se luptă cu iubitul ei pentru că vrea să o vândă cartelului pentru bani. Care erau șansele ca iubitul lui Liz să fie varianta extraterestră a lui Dani Mocanu? Înainte să vorbim să o salvăm, plătim nota la restaurant, că doar nu suntem sălbatici, dar până să ieșim, aceștia dispar. Afară, orașul este invadat de G3 și fugim spre casă pentru a salva pe Jean și pe Gatlian. Acolo, Kenny îi dă lui Jean coordonatele pentru o locație unde G3 nu ne poate urmări. Ajungem pe Gatlus, fosta planeta a armelor, iar ele ne spun că aceeași soartă o poate avea și Pământul dacă nu scăpăm de cartel. Bă, ce rău a ajuns Galațiu. Ne întoarcem în casă și ne punem la somn, iar când ne trezim, Jean ne spune că a găsit-o pe Liz și mergem să o salvăm, dar ea a scăpat deja de dănuțul spațial, așa că ne întoarcem acasă. Jean ne spune că îi poate salva viața lui Lesduit, arma salvată din laboratorul lui Dr. Giblets, dar Kenny nu e prea fericit pentru că i-a spus lui Lesduit că e vina lui că planeta a fost invadată, așa că decide că cel mai bine este să le spună el tuturor ce a făcut. Ei sunt șocați și nu mai vor să-l vadă, dar sunt de acord să continue să lucreze împreună până îl distrug pe Garmantius, liderul cartelului. Dar mai întâi, pentru a-l găsi, ei trebuie să afle coordonatele Pământului de la Nipilon, unul din ofițerii G3. Ne-am întors pe Arrakis, dar creatura care ne-a ajutat să ne deghizăm într-un recrut G3 este bolnavă și trebuie să-i ducem ceva plantă vindecătoare. Pentru a ajunge la plantă, trebuie să convingem un grup de muncitori să ne facă un pod, dar pentru asta ei vor să-l facem pe tatăl lor să le spună că iubește și ne spun că îl găsim în prima cărciumă. Bă, nu știam că sunt frate cu ăștia. Ajungem la bodega satului și după ce ne duelăm cu cineva, tatăl constructorilor ne spune că își urăște fiii și ne spune să plecăm. Ne întoarcem la frații constructori, iar din cauza că ei își iubesc foarte mult tatăl, aceștia creează un pod dintr-un curcubeu. Ne întoarcem cu medicamentul, ne deghizăm și cumva intrăm în loja lui Nipilon, în ciuda faptului că ne-am bătut cu toți inamicii de afară. În lojă găsim extraterestri consumând oameni, ne enervăm și eliminăm toți inamicii până ajungem la biroul lui Nipilon. În timpul luptei, acesta ne gazează cu legale și ne luptăm cu el în subconștientul nostru. În timpul luptei, Nipilon ne dă un trofeu pentru a ne umili în fața prietenilor noștri, dar gluma e pe el pentru că noi nu avem prieteni. Continuăm lupta, iar Nipilon ne pune față în față cu aliații noștri care ne spun că nu are rost să continuăm, că suntem degeaba, iada, iar după fiecare conversație de genul trebuie să găsim fiecare armă și să intrăm mai adânc în subconștient. Și poeții mei ne învârtim ca Galilei. După ce facem asta de câteva ori, îl învingem pe Nipilon, iar în semn de răzbunare pentru trofeul de mai devreme îi tăiem un sfârc. Luăm coordonatele pentru Pământ și ne întoarcem acasă unde Jean l-a reparat pe Lesduit, dar acesta nu își poate spune decât numele, însă pentru noi este suficient. Mergem pe Pământ unde învingem val după val de inamici cu ajutorul lui Les, iar între valuri, AI-ul costumului își ia la revedere de la noi. Îl găsim în final pe Garmantius, dar după prima fază a luptei, camera s-a buguit și anumite elemente au tot dispărut. Noroc cu săgeata pentru obiective, că altfel n-aș fi văzut să-i bag o bombă în localitate.
El își revine și ne capturează, apoi aduce în fața noastră, sau mă rog în spate, la cum s-a blocat iarăși camera, doi oameni care crede că sunt părinții noștri, pe care îi transformă în bulion. Noi ne eliberăm și îl învingem încă o dată, lucru care ne aduce un trofeu. Cum bomba nu a explodat, aceasta va trebui să fie declanșată din interior de unul din Gatling. Kenny se oferă voluntar, dar pentru că era arma mea preferată, am tot schimbat între arme, fiecare strigând că nu vrea să facă asta. Când am ajuns la Les, el părea entuziasmat de idee, așa că l-am sacrificat pe el, lucru care mi-a adus trofeul Missable Playing Favorites, pentru că am ales să sacrific altă armă în loc de Kenny. Garmanchus explodează, iar Les spune victorios. În timpul creditelor primim și ultimul trofeu Missable, pentru că am păstrat maioneza lui Stan până la sfârșitul jocului. După sfârșitul poveștii am rămas cu doar 6 trofee până la platină, primul dintre acestea primindu-l după ce am descoperit că toți oamenii salvați de noi erau de fapt vânduți de primarul Gleam City către un savant care făcea experimente pe aceștia. Pe parcursul jocului, anumite baze de inamici erau teleportate pe lângă noi, iar din acestea am strâns niște cristale pe care le-am vândut unui timp din Brăila pentru a face rost de cartele, ce le folosim pentru a teleporta anumite locații lângă noi, printre acestea aflându-se și un cinematograf. De asemenea, pe unde am fost, am deschis și toate cutiile Laglos, despre care aflăm într-una din locațiile teleportate că sunt conștiente. Iar pentru ultima a trebuit să impresionăm un grup de adolescenți învârtindu-ne pe loc. După ce am reușit să fac un scor de peste 40.000 de puncte, aceștia mi-au dat cutia și din ea am primit trofeul Laglox Genocide. Am teleportat și restul locațiilor, cinematograful, casa familiei Laglox, utinească-se în pace, skateparkul. O altă locație a fost o simulare a problemei troleului, care pentru cine nu știe merge cam așa. Un troleu se îndreaptă spre o bifurcație. Pe cele două șine sunt fie 5 persoane, fie una. Troleul nu poate fi oprit, ci doar deviat pe una dintre cele două șine. Tu pe cine alegi să salvezi? Următoarea locație a fost un joc de Where's My Water în 3D, dar în loc de apă era o canalizare. Iar ultima locație a fost un orășel mic pe care, pentru că suntem foarte mari, îl distrugem în timp ce trecem prin el. Dacă trecem prin toate aceste locații și găsim toate locațiile de pe toate planetele, primim trofeul Seeing All the Sights. Penultimul trofeu îl obținem după ce colectăm toate vederile și cărțile de joc. Marea majoritate sunt găsite în Laglox, iar ultimele două le cumpărăm de la Amanet. Tot ce a mai rămas pentru platină este să deblocăm toate postările de pe forumul vânătorilor de recompense. Pentru asta avem de făcut diverse activități. Găsit toate locațiile de pe o planetă, învins un număr anumit de inamici, găsit toate magazinele și cumpărat tot de la ele și găsit indicii despre savantul care face experimente pe oameni. Pentru inamici, strategia e ușoară. Doar dai răsar la checkpoint în anumite locații unde apare acest tip de inamic, dar asta devine foarte plictisitor în momentul în care trebuie să aștepți mai mult să se încarce jocul decât să bați inamicii. Pe lângă asta, încercând să fac acest trofeu, unul din obiectivele rămase mi-a părea ca incomplet, deși cumpărasem tot de la magazinele din junglă. Problema cea mai mare era că, dacă nu se rezolva de la sine problema, ar fi trebuit să reiau tot jocul de la început și să mă rog să nu se întâmple iar. Cu asta în minte am continuat să fac obiective, cu gândul că poate se rezolvă de la sine problema și după ce am fost mâncați de Sheikh Hulud, așa a fost. În timp ce îmi verificam progresul, am văzut că obiectivul acela mi-a părea ca și complet, iar după ce am găsit și ultimul indiciu legat de savant, am primit ultimul trofeu și platină. După 22 de ore ce erau să devină 44 din cauza obiectivului buguit de la final, ce părere am de High on Life? Dacă îți place umorul negru, în special cel în stilul Rick and Morty, ăsta e jocul pentru tine. Pe lângă asta mi-a plăcut faptul că povestea nu e foarte lungă și ai anumite decizii care schimbă puțin povestea. Ce nu mi-a plăcut a fost grindul de la final pentru ultimul trofeu, dar dacă nu încerci să faci platina, nu ai de ce să treci prin asta. Eu îi dau jocului 5 mentosane din 7 sticle de cola, voi nu uitați să dați like și subscribe dacă v-a plăcut clipul și vă urez o zi faină! În viață o să dai în continuu de stopuri, așa că spune și tu nu la droguri.